stai puțin. Băgame și picioarele și fac. Salutare lume și bine v-am găsit la episodul 2 din această fabuloasă serie. Eu sunt Stevenu și acum o să încercăm să mergem mai departe, zic eu. Ultima oară episodul s-a încheiat foarte brusc, mă refer la primul episod. Am fost transformat într-o gâză albină, ceva de genul ăsta. Zicea ăla să mă iau după vocea lui și m-am dat de un cap mare care m-a rupt în două. Acum, pentru că nu mai suntem transformați, o să trebuiască să trecem prin toți ăștia. Asta o să și facem. Așa, bun. Așa. Dacă pare că știu. Este pentru că e băgame, bă, dar câte dai, bă, băiatule? Aveam și un moment mișto aici, frumos, elegant. Făceam o șmecherie. N-ai, ce vorbești, mă? Ah, ok, am făcut nivel. Da, haideți să vă explic acum. Între timp, între episodul 1 și 2, s-au întâmplat foarte multe chestii. Aparent, mi se păstrează ce evoluție dau sau așa de exemplu. M-am și bulbuit. Am făcut aceste două evoluții aici și am mai făcut astea două la imobiliza. Pentru că se pare că eu nu știu să joc. Și s-au întâmplat multe chestii, așa că, mă rog, nu multe, adică tot aici suntem, nu e ca și cum am sărit sau ceva, pur și simplu, eu acum o să fac asta. Cred că este cea mai bună variantă și cred că asta zicea și el. De ce să stau să mă bag cu ei când pot să o iei așa? Respect. Te băie dacă pot să mă întorc sau nu după aia. Asta e întrebarea. Că aș vrea să-l bat, adică nu e... Doar că nu sunt în stare acum. Sunt vai de capul meu. Dar nu pare. Pare că am trișat. Da, mă, acolo. Asta e foarte clar. Să mă duc acolo sus, asta trebuie să fac. Ok. Aha. Get away. Wait. Away de unde? Hai să fac și aici. O incantație ceva. Dau și un rest frumos, elegant.
Set for dance. Nu, nu, nu asta, nu asta. Ah, nu am nicio treabă cu asta. Armură. Frumos, elegant. Ia, și dacă fac asta. Și dau travel. Outside the forest. Și mă duc aici frumos. Că bănesc că ceva în zona asta ar fi, nu? Și mă întorc unde am plecat. Exact. Că ăla mi-a zis să fug cât mai pot. Și acum dacă... Ah, mai sunt ăștia iar. Oh. Bun, deci orice s-a întâmplat, eu nu scap de ei, să înțeleg. Pare că ei se spawnează oricum ar fi. Bă, vorbește cineva pe aici. Aici sus ce? Aici sus nu este nimic. Dacă iau pe aici, da? Ce-ai? E ceva sau nu? Nu-i nimic aici. Bun. Și acum am... E nebunul ăsta aici. Care m-a omorât și ăsta. Ha! Bă, dar ideea este că... Eu încerc să mă ferez de el. Asta zic. Nu, n-a nicio șansă. Deci vreau să-i învăț, știi, mecanismul cum ar veni, setul de astea și de fiecare dată mă împlovește cod asta nou. Băi, deci nu. Nu că nu mă las. Aici, deci aici stă. Aici stă. Da, da, hai, lasă-mă. Lasă-mă. Deci fix pe el mă duc. Că știu că pot să-i dau. A, lasă-mă în pace. Hai. Tot la ăla mă duc. Nu e. Aha! Bun. Bun. Uite-l acolo. Ăla trage cu arcul în mine. Degeaba. N-am așa ceva. Bă, da, eu nu înțeleg. Și acum o să fac asta. Și încă o dată. Bă, gheam ești. Nu pot
să mă ferez, el. Mamă, bă, băiatule, să-mi bag picioarele. Mamă, bă, omule, deci e așa ceva. Gândește-te că eu sunt, deci, cât de varză sunt dacă eu iau fix la chestia asta. Adică sunt varză rău. Hai, lasă-mă în pace. Că nimeni nu mai vrea să vadă asta. Mai încerc o dată. Să mai și fac nivel până atunci. Poate. Am luat-o pe alt drum, din păcate. Sau din ferice. Bă, stai că vreau să fac un level, ceva. Bă, unde trage ăsta, mă? Aolo, a, aici trăgea. Așa. Bun, dar nu știu ce să mai fac aici. Asta? Hai să încercăm. Ia la echipament ce-am. A, s-o pun și pe asta, e corect. În rest n-am altceva, nu? Bun. Am făcut, acum hai să încercăm. Eu zic că acum e momentul. Hai! Hai cu metre! Hai că m-am bișat, bă. Hai mă, încarc ăsta. Bă, dar nu se dă, mă. Ok, asta este ăsta. Asta e aia pe care o aruncă. Cred că le-am învățat pe toate, dar e cam târziu acum. Mamă, unde l-am blocat? Stai! Nu așa, mă, băiatule. Și acum încă o dată. Bine! Dă mizeria aia. Ce mă?
Na. Acum nici măcar nu știu dacă te o să-l bat sau nu. Dar deja mă enervează pe mine. Așa că o să mă duc direct acolo. Acum am ajuns, o să vedeți și mai dezavantajat. Dar nu e bai. Iar asta. Yahoo! Dar cum o da pe aia? Aoleo! Am văzut-o venind, dar... Bine. Hai. Da, mă, da. Game-și picioarele în tine. Lasă-mă în pace. Și ce se întâmplă? Ok. Am dat pe ring the bell. Nu știu ce înseamnă chestia asta, dar... Ok, deci e de rău. Ok, și am luat-o pe asta. Și ce se întâmplă cu asta? Ce face asta? Transformation. Ia să începem. Oh! What? Pe bune? Ok, this is very nice. O să mă duc să dau rest. Dar destul de lung. Poate reușesc să bat și căpățâna aia mare. Să-mi bag picioarele și în ea. Dacă aș reuși să o fac, sunt tare rău, dar... Mai dă cap, nu? Aolea, și aia nu se blochează. Aia s-a blocat. Unde ești, mă? Mai în spate? Aici, așa. Și dacă cumpăr niște ce? Uite, de-astea, nu? Am bani. Asta ce face?
Mă rog, asta nu mă interesează momentan. Asta nu pot să-i fac nimic. A, pot să fac asta. Ok. Normal că da. Foarte. Bine că acum m-am gândit eu să le fac. După ce am bătut boss, adică nu înainte. Spuneți că mi le-am pus, nu? Adică sper că mi le-am pus. Out. Bun. Oh! Hai că m-am ambalat la asta. Deci, oare putem să batem nenorocitul ăsta sau nu? Hai că plânge acum. Mamă, bă, băiatule! Aoleu! Bro, nu! N-ai cum! N-ai nicio șansă! Pe ce vorbim? fugi și doar fugi. Mi-am luat un humble foarte, foarte drăguț, dacă mă întrebați pe mine. Acum hai să ne întoarcem aici unde mi-a zis ăla, să fug de ceva. Eu nu mai vreau să fug. Dar acum trebuie să-mi dau rest, că fai de capul meu. Oricum, dacă așa sunt la început, vă dați seama mai încolo. Hai, dă capul meu. Bun. Dacă merg aici. Hai, bine, ha. Ce e n-a... Holy shit! Din boss în... Da, eu. Ah, că i-am dat și foc la fraier. Ha, mă! Ah! Da, e tupeu. Au. Bea, bă, un suc. Bă, și începusem așa de bine, frate. Deci începusem atât de bine. Și când zice there is no going back, asta înseamnă că o să mă dea tot de aici sau asta înseamnă că o să mă dea dinainte un pic? Adică, practic, de unde mi-am dat eu rest ultima oară. A, de unde mi-am dat eu rest ultima oară. Deci, hai să bem o chestie de asta, dar cum o bem? O nebunire asta. A, stai că mai am un punct. De ce nu știam asta?
Hai, facem și-o de asta până la urmă. Dar eu voiam altceva, eu voiam să văd cum beau o de asta. În momentan nu știu, o să beau așa. O să mă bag cu animalul ăla. Ha, mă! Stai că a plecat. Stai, bă, băiatule! Că suntem prieteni! Suntem prieteni, am zis! Hai, dă-i cu foc, dă-i! Arde-l, arde-l, bă, băiatul! Arde-l, bă, băiatul meu! Ăsta fuge acum! Hai, hai! Uite, ți-am dat foc! N-ai nicio șansă. Dar nu știu ce s-a dat. Oh. Hai, frate. A fugit. A fugit. Hai, mă. E, cam aș pe tine. Ce să vreau? O să sar aici direct, fii atent. Bine. Na. Nu, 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 nu. Nu! Mai un pic. Am ieșit picioarele. Mai aveam un pic. Ta. Deci, efectiv, episodul ăsta este doar despre boș. Mă rog, boss pentru mine, că vai de cap. Și n-aș fac, eu practic pe ăsta l-am băut. Găsesc o soluție. Bă, da. A, băiatu. Te-am dat foc, fraiere. Bine! Bine, rău! Mamă, dar dă la baia, dar nu-o văd de unde vine. Fix ce ziceam. Fix ce ziceam, bă, băiatule. Hai, vino încoace. Hai, vino încoace, că știu că vii. Hai.
am un pic. Ha! Mersi, ce pu. Mamă, deci să-mi bag picioare. Ok, pot să mă prim. La ce viață am? Mai bine nu. Dar am primit o chestie. Asta. Oh. Sunt foarte sexy. Păi da, am un prim degeaba, că nu-i nimic aici. A, ah, uite, e ceva aici. Ok, bun, e God of War. Da, nu, este God of War. Este Chinese God of War, dacă stai să te gândești. Seamănă foarte mult cu God of War și cu Boshi și... O încerc așa cu gândul la God of War 3. Acolo știu că am avut de furcă foarte mult cu Boshi. În ideea în care ca să-l bat pe ăla, pe Poseidon, cred că am stat vreo 3 ore doar la Poseidon. Dar... Bun. Cred că suntem pe drumul cel bun și cred că suntem ok. Capul ăla rămâne acolo, n-am ce să-i fac, îmi pare rău că sunt slab.